Declar deschisă ședința ordinară a Consiliului Județean Timiș și vă anunț că sunt prezenți la ședință un număr de 35 de consilieri județeni din totalul de 36. La ședință, ca de obicei, participă în calitate de invitați colegii noștri din aparatul de specialitate, din instituțiile subordonate și reprezentanții mass media. Caracterul public al ședinței este asigurat în conformitate cu prevederile articolului 138 din Ordonanța de Urgență a Guvernului numărul 57 pe 2019 prin codul administrativ, prin accesul evident al tuturor persoanelor interesate la toate materialele de ședință, respectiv la procesul verbal al ședinței. De asemenea, ședința poate fi urmărită și online pe pagina de Facebook a Consiliului Județean. Mai menționez faptul că ședința a fost convocată prin dispoziția numărul 179 din 21 martie 2024 a președintelui și ordinea de zi a ședinței a fost adusă la cunoștință publică prin publicarea pe site-ul propriu și, în cazul consilierilor județeni, prin comunicarea acesteia împreună cu materialele de ședință pe tabletele aflate în posesia domnilor lor. În continuare, vă propun completarea ordinii de zi a ședinței cu următoarele puncte. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Județean Timiș numărul 62 din 2023 privind aprobarea depunerii proiectului dotarea cu mobilier, materiale didactice și echipamente digitale a unităților de învățământ preuniversitar din județul Timiș prin Consiliul Județean Timiș, finanțat prin Programul Național de Redresare și Reziliență. Al doilea proiect de hotărâre se referă la modificarea hotărârii Consiliului Județean Timiș numărul 135 din 2023 privind aprobarea depunerii de către județul Timiș a proiectului microbuze electrice pentru elevii din județul Timiș. Proiectul de hotărâre numărul 3 pentru modificarea hotărârii Consiliului Județean Timiș numărul 249 pe 2023 privind aprobarea documentației tehnico-economice faza DALI cu principalii indicatori tehnico-economice ai devizului general pentru investiția modernizare DG691 sector nord de la descărcarea DPA1 până la limita cu județul Arad. Al patrulea proiect de hotărâre se referă la prima rectificare a bugetului local al județului Timiș pe anul curent. Al cincelea proiect de hotărâre se referă la aprobarea participării în calitate de partener la depunerea și implementarea proiectului dezvoltarea durabilă a unor trasee pentru bicicliști cu o valoare adăugată bazată pe personaje istorice marcante ale comunității sub acronimul High Bike. Și ultimul proiect de hotărâre suplimentar privind acordarea unui sprijin financiar pentru unitățile de cult aparținând cultelor religioase recunoscute în România din bugetul local al județului Timiș pe anul 2024. Vă supun la vot completarea ordinii de zi. Micicoi pentru. Cotețiu pentru. Vă mulțumesc, 34 de voturi pentru, 0 împotrivă, 0 abțineri. Ordinea de zi a fost completată. Dacă mai sunt și alte propuneri legate de ordinea de zi? Dacă nu, atunci... Domnul președinte, o simplă observație. Am și postat pe grupul de consilieri județeni. Când e vorba de imobile, ele nu se identifică prin CFO, se identifică printr-o adresă administrativă. Și rugămintea este, dacă tot aducem la cunoștința publicului proiectele de hotărâri, să fie trecut acolo și adresa administrativă cu număr administrativ. Adică eu ca și locuitor, dacă mă uit la apartamentarea imobilului cuprins în CFO cutare, nu-mi spune nimic. Dacă știu că este vorba de imobilul de pe Tache Ionescu numărul cutare, în buletine sau în cărțile de identitate nu avem trecut numărul de CFO, avem o adresă.
trecută. Așa ar trebui să fie și în proiectele de hotărâre. Nu mai are rost să modificăm acum, dar pentru viitor va trebui să cuprindem adresa administrativă. E o observație foarte pertinentă a domnului Sorin Căuș și rog pe colegi să țină cont de ea și să trecem și adresa administrativă atunci când ne referim la imobilele din Intravilan, că la Extravilan acolo nu e cazul, dar la Intravilan e foarte important să avem și acest element de identificare. Și cele de pe Extravilan se identifică prin numele drumului și kilometrul sau... Deci, mulțumesc. Dacă mai sunt alte discuții cu privire la ordinea de zi a ședinței. Atunci supun la vot ordinea de zi a ședinței cu completările aprobate. Vă mulțumesc, în unanimitate ordinea de zi a fost aprobată în forma completată. Înainte de a trece la dezbaterea punctelor aflate pe ordinea de zi, trebuie să aprobăm ca de fiecare dată procesul verbal al ședinței anterioare, respectiv ședința ordinară din 28 februarie 2022, dacă sunt observații. Nu sunt, supun la vot procesul verbal. Vă mulțumesc. 33 de voturi pentru, 0 împotrivă, 0 abțineri. Procesul verbal al ședinței ordinare din 28 februarie a fost aprobat. În continuare, intrăm în ordinea de zi. Punctul numărul 1, proiect de hotărâre privind aprobarea apartamentării imobilului înscris în cartea funciară numărul 435.471 din Timișoara. Avem aviz favorabil în partea comisiilor de specialitate sesizate, respectiv ECOF, URBAM, CAPL și AGRIT, dacă sunt intervenții. Nu sunt, supun la vot proiectul de hotărâre. Boșin pentru. Vă mulțumesc. 31 de voturi pentru, 0 împotrivă, 0 abțineri. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 2 al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea normelor tehnice privind condițiile de proiectare și amplasarea construcțiilor, instalațiilor și a mijloacelor de publicitate în zona drumurilor județene din județul Timiș. Avem aviz favorabil din partea comisiilor de specialitate ECOF, URBAM, ASAN și COREX. În urma modificărilor legislative a trebuit să adaptăm aceste norme, dacă sunt intervenții. Supun la vot proiectul de hotărâre.
Mulțumesc. În unanimitate, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 3 al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea propunerilor și de criterii pentru stabilirea ordinii de prioritate în soluționarea cererilor de locuință în repartizarea locuințelor pentru specialiștii din sănătate, destinate închirierii, construite de către ANL în comuna Giroc. Avem aviz favorabil din partea tuturor comisiilor de specialitate ale Consiliului Județean, dacă sunt intervenții. Supun la vot proiectul Mulțumesc, de hotărâre. Da, domnul Bădina? Pentru domnul vicepreședinte, ca și inițiator, vreau să-i mulțumesc că a preluat amendamentele care le-am făcut în ședința anterioară. Așa am declarat atunci că nu o să mă supăr dacă nu trec amendamentele, însă azi o să am o satisfacție când cei care l-au votat o să voteze cu două mâini. Și eu sunt unul dintre cei care am votat greșit, pentru că nu am fost atent, recunosc, dar votez cu o mână, nu cu două. În regulă, alte intervenții? Dacă nu sunt, atunci supun la vot proiectul de hotărâre. Bojin pentru. Vă mulțumesc. 33 de voturi pentru, 0 împotrivă și o abținere. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 4 al ordinii de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea închirierii prin licitația spațiului situat în corp B, Travea B117 din Bastionul Terezia. Avem aviz favorabil din partea comisiilor de specialitate ECOF, EDUX, COREX și AGRIT. Dacă dorește să intervină cineva. Dacă îmi permiteți, domnule președinte. Vă rog, domnul Bădina. Înainte de a intra în dezbatere la acest proiect de hotărâre, vreau să informez colegii că am avut o discuție pentru clarificarea unor probleme din acest proiect de hotărâre și aș dori să acordați puțin atenție la caietul de sarcini. Da, vă ascultăm. La caietul de sarcini, la punctul 1, paragraful 2, spune că orice persoană fizică autorizată sau juridică va dobândi calitatea de chiriaș. Dacă urmărim la punctul 5, se arată că numărul de participanți este nelimitat, participarea la procedurile de licitație este permisă persoane juridice române. Aici ar trebui completat cu persoane fizice autorizate și persoane juridice române sau din UE. O altă eroare pe care doresc să fie rectificată, la caietul de sarcini, la articolul 10, spune în caz de executare cu întârziere a obligației de plată a chiriei și a cotei părți din cheltuielile comune stabilite la articolul 10, litera M. Oare nu avem articolul 10, litera M, are un singur... Fără litere, și aici să fie înlocuită eroarea articolul 9, litera M, care este prevăzută puțin mai sus. Acestea fiind clarificate, vreau să mai facem o îndreptare de eroare materială. În proiectul de hotărâre se arată la articolul 1, aliniatul 2, durata închirierii poate fi prelungită până acta adițională pe perioadă maxim jumătate în perioada contractuală, în condițiile menționate la articolul 4. Aici trebuie îndreptată eroarea, nu articolul 4, ci articolul 6 din contract. 6. Adică acel articol 6 arată că poate să fie prelungit. O singură observație am legat de propunerile dumneavoastră, domnul Bădina, cele cu neconcordanțele între articole, că bănuiesc că s-a redactat și s-au modificat contractele care erau înainte și s-au mai adăugat niște articole și nu s-a ținut cont de corelarea denumirii, numerotării articolelor. Prima observație, vedeți că când spunem persoane
fizice autorizate. Fizice și juridice, astea includ și persoanele fizice autorizate. Nu, domnul președinte, după ordonanța de urgență 44/2008, persoana fizică autorizată nu este persoană juridică. Faptul că se înregistrează la Registrul Comerțului este, asta înseamnă că este autorizată pentru a face anumite fapte, acte. Ca să fii persoană juridică, trebuie să îndeplinești condiții. Una din condiții pentru persoana juridică este de organizare de sine stătătoare, independent de persoana fizică, pe când la PFA funcționează dependent de persoana fizică. Păi și e persoană fizică și juridică. Nu. Nu există în codul fiscal, din câte știu și din câte am citit, vreo prevedere astfel încât să cuprindă, când se referă la toți contribuabilii, să spună persoane fizice, juridice sau persoane fizice autorizate. Se referă, sintagma este simplă, persoane fizice sau juridice, dar îi avem pe colegii noștri aici din aparatul de specialitate care ne pot lămuri mai bine, nefiind de specialitate, și să ne spună cum să procedăm și procedăm în consecință. Dacă puteți să repetați, deci care este problema. Deci ca la caietul de sarcini, dacă urmăriți cu asta închid, la caietul de sarcini, la punctul 1, date generale, paragraful 2, orice persoană fizică autorizată sau juridică care va dobândi calitatea de chiriaș, scrie în caietul de sarcini. Deci este trecut diferit persoana fizică autorizată sau persoana juridică din România sau UE. Atunci, în regulă, trebuie completat și dincolo să fie consecvență în terminologie. De acord. Mulțumesc. Îi rog pe colegi să completeze atunci, să corecteze anexa, domnul secretar general. Asta mulțumesc. Și unde se regăsește celălalt? Care nume? Am spus la punctul 5 din contract. Acolo spune că pot participa numai persoane juridice. Iar caietul de sarcini prevede că trebuie și persoana fizică autorizată. Am notat, am corectat aceste erori materiale. Dacă mai sunt intervenții. Atunci supun la vot proiectul de hotărâre. Vă mulțumesc. 33 de voturi pentru, 0 împotrivă, 0 abțineri. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 5 al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind solicitarea de trecere a unor imobile din domeniul public al Comunei Moșnița Nouă în domeniul public al județului Timiș. E necesar acest lucru pentru a continua obiectivul de investiție publică, amenajarea intersecțiilor de la Albina, și pentru aceasta trebuie să facem acest transfer. Avem aviz favorabil din partea Urbam, Asance, Apele și Agri, dacă sunt discuții. Supun la vot proiectul de hotărâre. Vă mulțumesc. 30 de voturi pentru, 0 împotrivă, 0 abțineri. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. În continuare, punctul 6 al ordinii de zi este un proiect similar pentru intersecția drumului județean 592 cu 592A în localitatea Sacoșul Turcesc, pe același drum către Buziaș. Trebuie să preluăm un imobil din domeniul public al Comunei Sacoșul Turcesc, în domeniul public al județului Timiș. Avem aviz favorabil din partea celorași comisii Urbam, Asan, Ceapele și Agrit. Dacă sunt discuții, supun la vot proiectul de hotărâre.
Vă mulțumesc. 33 de voturi pentru 0, împotrivă 0, abține. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 7 al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea hărților strategice de zgomot pentru drumul județean 691 pe sectorul cuprins între kilometrul 2600 și kilometrul 10200 și pe drumul județean 592 pe sectorul cuprins între kilometrul 5100 și kilometrul 16800. Evident, trebuie să facem acest lucru pentru a ne încadra în prevederile legii 121/2019 privind evaluarea și gestionarea zgomotului ambient. Avem aviz favorabil din partea comisiilor de specialitate sesizate, respectiv ECOF, URBAM, EDUX și COREX. Dacă sunt intervenții, supun la vot proiectul de hotărâre. Vă mulțumesc. În unanimitatea voturilor exprimate, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 8 al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea încadrării în categoria funcțională a drumurilor de interes județean, a drumului comunal care face legătura între localitățile Coșteiu, Jabăr și Boldur și acordarea indicativului DG 592C. Acest drum, precum știți că am mai discutat, dorim să-l facem ca un fel de centură a Lugoșului pe partea unde nu este acoperită de centura care este sub formă de drum național. Avem aviz favorabil din partea comisiilor de specialitate ECOF, EDUX, ASAN și CAPL. Intervenții dacă sunt. Vreau să vă mulțumesc, domnul președinte și executivului, pentru că în sfârșit am ajuns și la acest proiect de hotărâre. Am o întrebare pentru compartimentul de specialitate sau direcția de drumuri. Va intra anul acesta în asfaltare, pentru că este un drum pieturit bun de asfaltat. Asta s-a dorit de 2-3 ani de zile. Știți că acolo am avut probleme cu dezmembrarea de la OAT Coșteic. Doar să știți mai bine, domnul vice. Dacă intră anul acesta, este o bucățică neasfaltată pe care vom face doar reparația anul acesta, pentru că pentru a putea face o modernizare, știți bine că avem nevoie de SFPT, nu putem asfalta pur și simplu. Drum județean. Nefiind prins la începutul anului în buget, vom prinde cel mai probabil în rectificare, la o rectificare de buget din iunie încolo, să prindem banii pe SFPT. Doar să știți foarte bine că distanța e foarte mică, undeva la 800 de metri. Jumătate maxim. Dacă... 800 de metri. 800 și 700. Da. În regulă, alte intervenții? Supun la vot proiectul de hotărâre. Vă mulțumesc. 31 de voturi pentru 0, împotrivă 0, abțineri. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 9 al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea încetării contractului de închiriere numărul 19.382 din 2021, încheiat de județul Timiș cu societatea Maco Sky SRL. Avem aviz favorabil din partea comisiilor de specialitate sesizate, respectiv ECOF, EDUX, CAPL și COREX. Intervenții dacă sunt. Vă mulțumesc, atunci supun la vot proiectul de hotărâre. Mulțumesc, 31 de voturi pentru 0, împotrivă 0, abțineri. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 10 al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea atribuirii contractului pentru servicii de defrișare, cosici și întreținerea unor spații verzi pentru unele imobile de pe domeniul public și privat al județului Timiș, de către Consiliul Județean Timiș în calitate de autoritate contractantă către societatea Service Consprest. Avem aviz favorabil în partea comisiilor de specialitate ECOF, EDUX, ASAN și AGRID. Cine dorește să intervină? Vă rog, domnul Sorin Căun. O chestiune adiacentă.
Dacă rezultă material lemnos la defrișer, ar trebui dus la aeroportul Cioca, unde există sobe de teracotă, dar nu prea au ce să ardă în ele. Ori dacă firma noastră va defrișa, să ducă lemnul acolo. Mulțumesc de propunere, domnul Sorin Cău. Alte intervenții? Supun la vot proiectul de hotărâre. În regulă, în unanimitatea voturilor exprimate, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 11 al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea normativelor pentru dotarea cu autovehicule și consumul lunar de carburanți, urmare a unor modificări legislative intervenite în ceea ce privește cotele de combustibil ce pot fi alocate anumitor activități. Se impune să modificăm acest normativ. Avem aviz favorabil din partea comisiilor de specialitate ECOF, URBAM, CEAPELE și COREX, dacă sunt intervenții. Supun la vot proiectul de hotărâre. 31 de voturi pentru, 0 împotrivă, 0 abțineri. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 12 al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind modificarea și completarea actului constitutiv al societății Service Consprest, SRL. Avem aviz favorabil din partea comisiilor de specialitate Urbama-San, Corec și Agrit. Dacă sunt intervenții. Da, domnul președinte. Vă rog, domnul Sorin Cău. La ședința de comisie la care am avut ședință comună Agritul și Urbamu, a participat și domnul vicepreședinte, am rugat ca noi administratori, chiar dacă sunt interimari, provizoriu, să fie prezenți la ședință, să-i cunoaștem și noi, dacă tot ne reprezintă. Pentru că dânsii s-ar putea să-și închipuie că reprezintă pe altcineva, nu Consiliul Județean în respectivele funcții. Și domnul Sorin Cău, s-a ținut cont de solicitarea noastră. Știu că am transmis colegii la patrimoniu către directorii societăților, către domnul Bălașa și către domnul Ghiran, să fie însoțiți de către cele patru doamne, că sunt patru doamne propuse. Domnul Bălașa, vă rog, dacă este pe scurt, cum vă numiți, cine este? Da, nu... Nu cred că e cât patru. Următorul. Service Conspres, domnul Ghiran. Nu au putut să vină pentru că sunt la muncă. Și ieri au fost anunțate. Da, scuzați-mă, din 21 am cerut treaba asta. Dacă dumneavoastră doar ieri, nu-i vina noastră. Dar serios, e un mod de a ne sfida. Deci am avut o părere deosebit de bună despre dumneavoastră, acum chiar că m-ați dezamăgit. Dar, sincer, nu voi vota, pentru că vreau să știu cine ne va reprezenta în respectivul Consiliu de Administrație. Păi ați avut CV-ul la îndemână cu experiență, cu poză, cu toate cele. Eu cred că nu e o problemă să faceți o întâlnire la sediul societății cu doamnele respective și pentru Service Conspre și pentru Ruvatin. La propunerea mea ar fi ca poate reprezentanții din CEAUR să vină la comisiile de specialitate din luna următoare, să se conecteze online și atunci să putem să purtăm o discuție și să se prezinte în cadrul fiecarei comisii de specialitate. Și dacă au declarații, au depus declarații. Aici local sau în deplasare, domnul Iovescu? Am specificat, domnul consilier, că poate să intre online. Întrebăm ca să știm, că nu mi-e clar.
Da, adevărul e că și dumneavoastră câteodată aveți remarci deplasate, da? De ce? Am întrebat domnul Sorin. Noi o să facem în deplasare. Că oamenii și-au depus documentele, nu cred că trebuie noi să facem evaluare aici și avem competențe să facem o evaluare profesională tehnică. Putem să purtăm discuții, dar cam atâta. Dacă îmi permiteți, domnul președinte. Vă rog, domnul Bădina. Dacă rețin bine, dar dacă nu, îmi cer scuze. Ordonanța corporativă prevede că atunci când se nominalizează un administrator, trebuie să aibă depus o declarație de acceptare. Există? Bănuiesc că există. Dacă nu există, evident că există, că altfel nu... Nu că bănuiesc, da. Domnul... Doar să sunteți un om al... Domnul Goșcovoz. Dacă există la dosar și este notificată la notar și nu este la noi, ca și documentație în anexă, propun să fie amânată până avem toată documentația. Domnul Bădina, este în anexă la proiectul de hotărâre? Uitați, aici sunt zeci de pagini la proiectul de hotărâre. Nu le-a studiat? N-ați avut? N-ați putut să le studiați? Sunt anexe ale procedurii, întreaga procedură care s-a făcut de către colegii noștri. Da, presupun. Bun. Acum, fiind vorba de haideți, patru doamne, dacă nu vreți, sunt toate... faceți o comisie de analiză, comisie mixtă de analiză și anchetă și anchetăm pe colegii noștri, dacă credeți da, nu, că n-aveți încredere. Sau faceți două, trei propuneri, grupul PSD, da. Că suntem obișnuiți și atunci trecem repede cu votul, să nu ne mai încurcăm. Domnul Olaioș, ne gândim cum va reacționa fiica dumneavoastră când nu vedem reprezentanții noștri în consiliile de administrație, că ăla e cel mai bun barometru la dumneavoastră. Sunteți drăguți, domnul Sărâncău. Să ne concentrăm totuși pe procedură. Dacă este obligatorie prezența, atunci înțeleg. Dacă nu este obligatorie, avem dosar, avem documente. Haideți să votăm. Dacă mai sunt intervenții. Supun la vot proiectul de hotărâre. Vă mulțumesc, 29 de voturi pentru, 0 împotrivă și 5 abțineri. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 13 al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind modificarea și completarea actului constitutiv al societății Ruvatim SMDP SRL. Avem aviz favorabil din partea comisiilor de specialitate Edux, CAPL, ASAN și Corex. Dacă sunt intervenții, bănuiesc aceeași chestiune ca și la punctul anterior, din partea colegilor de la PSD, nu mai repetăm atunci discuțiile, dacă sunt alte intervenții. Dacă nu, supun la vot proiectul de hotărâre. Vă mulțumesc. 26 de voturi pentru 0 împotrivă, 27 de voturi pentru 0 împotrivă și 6 abțineri. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 14 al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind modificarea hotărârii Consiliului Județean Timiș numărul 62 din 2023, privind aprobarea depunerii proiectului dotarea cu mobilier, materiale didactice și echipamente digitale a unităților de învățământ preuniversitar din județul Timiș, prin Consiliul Județean Timiș, finanțat prin PNRR, componența C15 Educație. Vreau să vă menționez aici că se solicită majorarea cuantumului cheltuielilor neeligibile la 200.000 de lei fără TVA. Acesta este obiectul acestui proiect. Avem aviz favorabil în ședința comună a comisiilor de specialitate ale Consiliului Județean. Dacă sunt intervenții pe acest subiect, supun la vot proiectul de hotărâre. Thank you.
Vă mulțumesc. 31 de voturi pentru, 0 împotrivă, 0 abțineri. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Proiect de hotărâre la punctul 15 pentru modificarea hotărârii Consiliului Județean Timiș numărul 135 din 2023 privind aprobarea depunerii de către județul Timiș a proiectului microbuze electrice pentru elevii din județul Timiș. Sumele neeligibile în quantum de 10.000 de lei cu TVA prevăzute în proiect trebuie să fie suportate de beneficiari din bugetul propriu. Aceasta e o condiție care ne-a fost impusă și trebuie să modificăm acest proiect de hotărâre. Avem aviz favorabil din partea comisiilor de specialitate ale Consiliului Județean Timiș reunite în ședință comună. Dacă sunt intervenții, supun la vot proiectul de hotărâre. Vă mulțumesc. 30 de voturi pentru, 0 împotrivă, 0 abțineri. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 16 al ordinii de zi. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Județean Timiș 249 din 2023 privind aprobarea documentației tehnico-economice faza DALI pentru drumul 691 la nord de descărcarea de pe A1 până la limita cu județul Arad. Se modifică practic anexele 2 și 3 privind principalii indicatori și devizul general pentru proiect. Avem aviz favorabil în ședința comună a comisiilor de specialitate ale Consiliului Județean Timiș. Dacă sunt intervenții? Nu sunt. Supun la vot proiectul de hotărâre. Mulțumesc. 31 de voturi pentru, 0 împotrivă și o abținere. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 17 al ordinii de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării numărul 1 a bugetului local al județului Timiș pe anul 2024. Avem aviz favorabil în ședința comună a comisiilor de specialitate ale Consiliului Județean. Dacă sunt intervenții, supun la vot proiectul de hotărâre. Calescu pentru. Vă mulțumesc. 32 de voturi pentru, 0 împotrivă și 0 abțineri. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 18 al ordinii de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea participării în calitate de partener la depunerea și implementarea proiectului cu finanțare europeană, dezvoltarea durabilă a unor trasee pentru bicicliști, high bike. Suma totală a proiectului 346.000 de euro, iar noi avem o cotă de cofinanțare de aproape 7.000 de euro, respectiv 2%. Avem aviz favorabil în ședința comună a comisiilor de specialitate ale Consiliului Județean Timiș. Cine dorește să intervină? Nimeni? Atunci supun la vot proiectul de hotărâre. Vă mulțumesc. 30 de voturi pentru, 0 împotrivă, 0 abțineri. Proiectul de hotărâre a fost adoptat și ultimul proiect de hotărâre de pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind acordarea unui sprijin financiar pentru unitățile de cult aparținând cultelor religioase recunoscute în România din bugetul local al județului Timiș pe anul 2024. Avem aviz favorabil în ședința comună a comisiilor de specialitate ale Consiliului Județean Timiș. Dacă sunt discuții, supun la vot proiectul de hotărâre.
Vă mulțumesc. 31 de voturi pentru, 0 împotrivă, 0 abțineri. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Și ultimul punct al ordinii de zi, punctul 20, întrebări, interpelări, informări. Vă aduc, dragi colegi, la cunoștință faptul că aveți la dispoziție în format electronic raportul privind activitatea desfășurată de Consiliul Județean Timiș în anul 2023, informarea privind situația spațiilor libere pentru închiriere la bastionul Terezia Timișoara, informare privind situația spațiilor închiriate din bastion, informare privind stadiul proiectului Clinica de Obstetrică, Ginecologie și Neonatologie, o informare privind stadiul lucrărilor la investiția publică de lăgire la 4 benzi, DJ691 Dumbrăvița A1, o informare privind activitatea Comisiei Speciale pentru analizarea documentațiilor ce stau la baza exercitării sau neexercitării dreptului de preemțiune al județului Timiș referitor la intențiile de înstrăinare ale unor clădiri, monument istoric din intravilanul localităților, o informare privind sprijinul financiar acordat unităților centrale de cult aparținând cultelor religioase recunoscute în România în bugetul local al județului Timiș pe perioada 2022-2024, informarea privind situațiile prevăzute de lege privind conflictele de interese și incompatibilitățile în care se pot afla consilierii județeni. Dacă se înscrie cineva la cuvânt la acest punct. Da, domnule președinte, și aș vrea să mă scriu la cuvânt la diverse pentru domnul astăzi. Domnul Sorin Cău, domnul Mihaieș, altcineva? Îi cedez locul întâi domnului Mihaieș. În regulă. Eu voi fi foarte scurt, n-am probleme importante. În regulă, altcineva? Doar colegii noștri. Domnul Mihaieș, aveți cuvântul. Mulțumesc în primul rând pentru că mi-ați dat cuvântul și pentru generozitatea domnului Sorin Cău de a mă lăsa să vorbesc înaintea dumnealui, tot respectul domnul Sorin Cău. Nu aș fi vrut să treacă cu vederea un lucru foarte important pe care Liceul Tehnologic Special Gheorghe Atanasiu l-a realizat. Este vorba de intrarea acestui liceu în circuitul Erasmus. Este o premieră pentru liceu și pentru noi care suntem responsabili cu activitatea acestui liceu. Este vorba de câștigarea unui proiect prin care 14 pentru elevi pe de o parte și pentru profesori pe de altă parte, pentru elevi, 14 elevi și 9 însoțitori vor merge la un schimb de experiență în Portugalia între 26 mai și 8 iunie 2024. Și profesorii, 4 profesori și un responsabil de monitorizare vor merge în perioada 26 mai, 1 iunie 2024. De ce cred că este foarte important? Pentru că un liceu tehnologic special, cu copii cu nevoi speciale, intră într-un circuit educațional european și nu intră pe ușa din spate, ci prin câștigarea unui concurs de proiecte. Nu toți care depun proiecte câștigă și concursul. Și vorbim aici de un proiect important în valoare de 64.000 de euro. Acest proiect nu ar fi fost posibil fără sprijinul care a fost primit atât prin activitate, prin interes, prin punerea la dispoziție a experienței și a expertizei Inspectoratului Școlar Județean Timiș și țin să mulțumesc pe această cale profesoarei Lidia Bachner și domnului profesor Ciprian Blaj și prin munca colectivului de la Liceul Tehnologic Special Gheorghe Atanasiu. Să știți că este o echipă de oameni inimoși care se dedică copiilor cu nevoi speciale mai mult decât programul obișnuit de serviciu. De aceea, să-mi permiteți, chiar dacă durează puțin, să dau citire celor care au făcut posibil acest proiect. Și este vorba de profesoara Ana Giulia Poza, coordonatoarea acestui proiect, profesoara Valeria Angelica Bagherea, directoarea Liceului Tehnologic Special Gheorghe Atanasiu, profesorul Ilie Lăzărescu, director adjunct, profesorul Eduard Adelin Bachner, profesoara Bianca Maria Crâsnic, profesoara Cornelia Covaci, profesoara Silvia Radoicovici, profesoara Teodora Lușpenec, profesoara doctor Anca Păunescu, să știți că avem și oameni deosebit de bine pregătiți în acest liceu, profesoara Adela Gavriliță, profesoara Marinela Nițoiu, profesoara Daniela Pătrulescu, profesoara Mirela Popescu, profesoara Claudia Topârcean, economista cu
Corina Laura Onaca, secretara Stella Oprișor, informaticiana Loredana Vârzaru, bibliotecara Claudia Calancea. Să mergeți la acest liceu să vedeți ce bibliotecă frumoasă au și acești copii încă mai deschid și cărți, nu au în față doar telefonul mobil. Și nu în ultimul rând, asistența social Mihaela Postolache. Am ținut neapărat să spun numele acestor oameni, pentru că de cele mai multe ori rămân anonimi și munca lor este deosebită. Și aș mai spune că astfel de proiecte Erasmus, care au fost câștigate, a fost câștigat acest proiect de liceu, nu este chiar la îndemâna oricui, pentru că, spre deosebire de învățământul de masă, ei trebuie să-și găsească omologi în Europa pentru a putea desfășura astfel de activități. În încheiere aș spune că nu am nicio îndoială că noi, cei din Consiliul Județean Timiș, prezenți și cei care vor veni după noi, nu vor acorda atenția cuvenită unor astfel de proiecte și că acest proiect nu va fi dus până la capăt cu succes. Și de ce spun aceasta? Oamenii din județul Timiș și nu numai, trebuie să știe că există o instituție a statului român care are grijă de copiii cu nevoi speciale, care sunt semenii noștri. Și iată că noi suntem și rămânem pe calea europeană, inclusiv a educației, pentru că este calea corectă și bună. Și acesta este rolul nostru, ca instituție, să rămânem aici și să dezvoltăm așa ceva. Felicit pe toți, pentru că este o premieră la Liceul Tehnologic Special Gheorghe Atanasiu să câștige un proiect european de 64.000 de euro și să arătăm europenilor că suntem la fel de buni ca și ei, putem colabora cu ei, putem câștiga din experiența lor, pot câștiga din experiența noastră, pentru că, de fapt, acesta este rolul nostru, să facem bine oamenilor care ne-au trimis aici. Vă mulțumesc pentru atenție, chiar dacă am fost puțin mai lung în discursul meu. Mulțumesc, domnule Mihai, și întotdeauna pune suflet în ceea ce faceți și mă bucur că transmiteți această emoție și nouă aici, în Consiliul Județean. Domnul Solincău. Da, domnul președinte, în primul rând vreau să vă spun că și dumneavoastră ne-ați transmis o emoție când ne-ați numit anterior colegii de la PSD și chiar am rămas plăcut impresionat. Dar, întotdeauna vom fi colegi, domnul Solincău, și noi doi chiar mai chiar mult decât da, atât. Da, e în regulă. Vreau o dată să mulțumesc pentru SF-ul, pentru lacul de la Muzeul Satului, e postat pe ăsta și chiar mulțumesc, nu știu cine l-a postat, dar e binevenit. A doua chestiune care vreau să vă felicit pentru clădirea făcută pe proiectul JEDI, dar acolo ar trebui să găsim și o utilizare, pentru că e un spațiu extraordinar de frumos. Și ultimul punct care vreau să vi-l ridic și după aia închei, câțiva studenți de la medicină, prinzând de veste că în 29 iunie trupa Scorpions concertează la Budapesta, ne-au propus, ne-au solicitat dacă am putea să-i aducem pentru un concert la Cioca. Nu știu dacă se poate, timpul e scurt, din 29 iunie până acum. Dar, na, dacă cei de la cultură, relații externe, pot să facă ceva. La ultimul punct, nu știu ce să vă răspund. E o propunere pe care o analizăm. Dar legat de JEDI, de acel proiect european finalizat, sau aproape, acum o să-l finalizăm și formal, sigur, scopul acestui proiect este de a face perfecționarea funcționarilor publici. Și aici chiar aș face un apel și la Asociația Comunelor, putem colabora pe tema aceasta, să folosim acel spațiu și în acest sens. Deci sunt mai multe idei pe care le putem explora în perioada următoare. Sigur. Consiliul Director cu conducerea Consiliului Județean. Evident că da. Domnul Sorin, că există strategia deja realizată și domnul președinte va pune în aplicare în viitorul mandat. Scorpions este cu șlagăr Wind of Change, dacă mi-amintesc bine, interesant. Bun, vreau să vă rog, dacă nu mai sunt alte intervenții, să
Îi felicităm pe colegii noștri Bianca Luca și Lucian Blaga, care și-au sărbătorit ziua de naștere acum zilele acestea, cred că sâmbătă, amândoi. Le dorim multă sănătate, la mulți ani. Știu că am făcut-o cu toții și pe grup, dar fiind atât de apropiat acel moment, am ținut să menționez acest lucru și în ședința noastră. Iar dată fiind epuizarea ordinii de zi, declar închise lucrările ședinței ordinare a Consiliului Județean Timiș, urându-vă o săptămână excelentă și plină de realizări și multă sănătate în continuare. Mulțumesc!